Avem aproximativ 150 de monumente de for public, de cultul eroilor, că așa ele sunt mult mai multe. Intră și alte monumente de for public în categoria asta. Acum, la ultima întâlnire la Minister cu domnul ministru în 9 februarie, am stabilit că modul de lucru pentru a se aviza cineva să pună un monument de for public în spațiu public este unul foarte, foarte greu și stufos. Pentru faptul că nu doar ce trebuie să conțină dosarul date tehnice, adică cine face monumentul trebuie să întocmească un dosar cu 11.000 de amănunte, dar nu numai asta. Există o singură comisie națională, care este la București. Noi nu avem în Banat, nu avem în județ, nu avem nicăieri. Și atunci această comisie națională este supraîncărcată, iar omul este absolut peste mână să stea luni de zile la rând și să aștepte și când i-o veni și dacă i-o veni și îl tot întoarce, că mai lipsește acolo ceva și fotodocumentarul nu este complet și atunci omul ori pune abuziv și ilegal, ori pune în curtea lui, că în curte nu te întreabă nimeni. Este singurul loc în spațiu privat în care poți să pui ce monument vrei și nu-ți trebuie aviz. Este foarte complicat. Noi am solicitat să ne lasă să facem, cum avem comisie pentru celelalte monumente care sunt în listă la Timișoara, să existe o comisie de monumente de for public la Timișoara pentru a intra în legalitate. Pentru că nu poți. Oamenii au tot felul de probleme, nu se pot duce de 11.000 de ori la București cu dosarul pentru un monument. Că costă mai mult avizarea decât monumentul. Și s-a mai întâmplat. Asta e o problemă. Renunțarea la un monument de for public merge mai repede? Nu. Este aceeași procedură, aceeași documentație, aceeași comisie. Nu. Cu renunțarea este tot așa. Și atunci situația este... Ne mai întreabă pe cum s-a întâmplat acolo. Păi așa s-a întâmplat. Nu a fost odată de 2 ori de 10 ori, după care suntem totuși la 500 de kilometri. Și așa mai departe. Nici artiștii care fac aceste monumente nu sunt niște oameni foarte înstăriți ca să poată să umble ei în neștire să-și rezolve avizarea. Noi asta a fost o propunere susținută de toți colegii și mă gândesc că lucrul ăsta se va rezolva. Pe de altă parte, eu repet la fiecare această întâlnire și repet și de data aceasta, noi într-adevăr tratăm efectul, nu cauza, tot așa cum nu există un sistem de prevenție în sănătate, nici în ceea ce privește educația privind monumente și în general a cunoaște unde ești și cine ești, nu există. Nu zic mai departe, zic de țările din jur care află, mi se pare straniu că există un program prin care omul care este din Reșița să știe și să afle într-un mod educațional așa bine conturat ce valori are, ce monumente are, de ce le are, cum s-au produs și mai departe. Noi nu avem. Deci, în altă parte am văzut că încep cu grădinița, cu desene, cu monumentele lor. Adică de conștientizarea valorilor spațiului, dacă vreți, geopolitic, cultural, istoric, cum doriți, în care te afli. Încep cu grădiniță, continuă cu școala. Nu putem să așteptăm să fie deosebit de îngrijite nici monumente, nici făcute altele, dacă tu nu ai conștiința valorilor în care ești. Că așa ceva nu există. Eu mi-am dat seama că degeaba bat la diverse uși, pentru că ele nu sunt închise din reavoință. Nu. Ele sunt închise din pur și simplu necunoaștere, din neînțelegere, pentru că dacă întrebați pe cineva câte monumente dedicate eroilor avem, unde sunt, cum sunt îngrijite, cine le îngrijește, un om de pe stradă, unul care are 12 case, de habar n-are. Analiza noastră fiind una de tip statistic, putem doar opina asupra unor cauze ale acestei evoluții și noi ne-am gândit că una dintre principalele cauze ar putea să fie și fenomenul de îmbătrânire a populației prin scăderea sau negativizarea sporului demografic. O altă cauză importantă ar putea să fie creșterea presiunii vieții asupra oamenilor. Un fenomen care are implicații atât în viața personală cât și în asupra relațiilor, în viața economică, care practic destructurează sau face foarte grea viața românilor. Ceea ce poate să ducă, evident, la decompensări sau la apariția unor tulburări mentale. O altă cauză este și creșterea
accesului populației la servicii medicale. Cu cât mai multe persoane se adresează serviciilor medicale, cu atât este mai mare posibilitatea de a identifica și de a stabili noi diagnostice. Deci, cu alte cuvinte, de a lărgi grupa persoanelor cu un anume diagnostic. În conformitate cu prevederile articolului 45 din legea 115 din 2015, pentru alegerea autorităților administrației publice locale, pentru modificarea legii administrației publice locale numărul 215 din 2001, precum și pentru modificarea și completarea legii 393 din 2004 privind statutul aleșilor locali, instituția prefectului, județul Caraseverin, a emis luni, 28 martie, ordinul privind stabilirea numărului membrilor Consiliului Județean Caraseverin și ai consiliilor locale ale comunelor, orașelor și municipiilor din județ. Numărul a fost stabilit în funcție de cifrele privind populația după domiciliu în fiecare localitate, raportate de către Institutul Național de Statistică. Situația comparativă cu anul 2012 pentru alegerile locale din luna iunie, în 5 localități din județul Caraseverin, numărul consilierilor locali a scăzut cu câte 2 mandate, având în vedere că, potrivit legii, acesta trebuie să rămână impar. Aceste localități sunt Carașova, Constantin Daicoviciu, Pojejena, Sasca Montană și Vărădia. Venim în sprijinul comunităților locale în a inventaria, a ține o evidență a monumentelor și a stabili starea lor de întreținere. Noi stabilim anual un plan anual în care, prin fonduri proprii, prin buna credință a cadrelor militare de retragere și rezervă, a oamenilor de cultură pe care am putut să-i atragem în jurul nostru, facem demersuri pentru îngrijirea acestor monumente. Participăm la ceremonii militare și religioase, organizăm și desfășurăm acțiuni de cunoaștere a eroismului înaintașilor noștri. De cele 150 de monumente de for public dedicate eroilor în cele 77 de localități au fost vizionate parțial de membrii asociației din cauza perioadei acestea reci și a fondurilor financiare insuficiente. Informațiile despre monumente au fost înaintate administrațiilor locale pentru sprijinirea activității de monitorizare a stărilor de întreținere. Ce putem lăuda? Comunitatea locală din Municipiul s-a dezvenit în anul 1936 o troiță tradițională din lemn în memoria eroilor români care au murit în primul război mondial. Amplasat în cimitirul catolic din Municipiul Reșița. Ea a fost afectată de trecerea timpului și, în special, socul a fost afectat. De asemenea, tot acolo se află un mormânt comun al unui număr de 7 militari germani, dintre care majoritatea au fost aviatori. În semnul comemorativ era o elicie, care, nu știu dacă știți, vă reamintesc că a fost curată și la inițiativa Consiliului Director al Asociației, a Oficiului Național al Culturilor și a Forumului Democratic German, după o documentare în teren, la Troițe și la mormântul militarilor germani, a solicitat primăriei să inițieze demersul pentru restaurarea Troiței și a mormântului. În anul în care România continuă aniversarea centenarului primului război mondial, restaurarea Troiței eroilor și refacerea eliciei eroilor germani sunt dovezi evocatoare și lăudabile de implicare a primăriei în protejarea mormintelor. De asemenea, asociația a inițiat la nivelul instituțiilor școlare o inițiativă firală de acele cercuri ale cultului eroilor, profesorii de istorie care există în aceste instituții școlare. Și am difuzat spre studiu acea monografie care este pentru prima dată în istoria acestui județ când s-a elaborat această monografie și domeniul lăudabil, că suportă modificări și alte adăugări, da, nu e nimic neperfectibil. Din rândul celor, vreau să evidențiez aceste cercuri ale culturii eroilor, profesorii care au luat legătură și de elevii care s-au implicat în aceste acțiuni. Dintre aceștia pot să evidențiez pe domnișoara profesoară Baicu Ionela, care a lua atitudine, dar să știți că este corect să se ia atitudine. Verbal, prin limbaj, atunci însemnează că
nu, totuși, comunitatea respectivă nu își aduce aportul și, din păcate, asistăm cu toții la acele manifestări nedorite. Fiecare copil, la vârsta asta, are și un element de teribilism în tot ceea ce întreprinde, pentru că îi se pare că dacă face ceva, neapărat iese în evidență și atunci este mai bine apreciat de ceilalți decât din grupul respectiv și asta ar fi, să zicem, și un alt element. Sigur că noi avem o statistică și dumneavoastră aveți în material legată de manifestările acestea violente la nivelul județului Caraseverin. Eu vorbesc în mediul școlar, pentru că acolo avem acces și despre asta sunt puține. Nu avem elemente de care să ne fie rușine în spațiul școlar. În spațiul școlar. Am aici o statistică legată de violențe din acestea fizice ușoare, de asemenea de furturi de celulare în spațiul școlar. Se întâmplă, din păcate, și asta. Și sigur că școala a luat și atitudine, însă nu este suficient. Și poate că, din acest punct de vedere, aș vrea să se rețină această idee legată de faptul că dacă cei trei factori nu concură, școală, familie și comunitate, nu ajungem la ce vrem. Oricând ne-am propune noi și cine nu ajungem deloc. Putem să ne propunem minuni și rămânem la un anumit nivel pentru că nu se continuă. El ajunge acasă, elevul, într-un mediu nefavorabil și efectele sunt cele pe care le știm cu toți. La nivelul fiecărei instituții din județul Caraseverin, care este situația absențelor, din păcate, aceste absențe se înregistrează în zona liceală, în zona liceelor tehnologice cu deosebire, la învățământul seral și în zona urbană. Mai puțin în zona rurală. Mai puțin. Acolo copiii, elevii sunt bine, să zicem, organizați, dirijați, în așa fel încât absența e un element așa care nu-și prea găsește locul. Dar în zona urbană, unde sunt centrul urban și al zonei metropolitane. Dezvoltarea se va face prin susținerea tuturor sectoarelor ale deșizei, prin sprijinirea resurselor umane, dar în special prin dezvoltarea infrastructurii urbane, a rețelelor de utilități și a serviciilor de bază pentru cetățeni. Elaborarea prezentei strategii s-a făcut în perioada 2013-2014. În anul 2013 s-au organizat 6 workshop-uri, având și rolul consultărilor publice, și s-a aprobat înfăptuirea Consiliului Local al Municipiului Reștea în 341 din 25 a 11 an 2014. Ea va fi actualizată cu fiecare altă ocazie care se impune. Și ca o paranteză, după lansarea ghidului pentru axa 4 a programului operațional regional, chiar se va impune o actualizare a strategiei. Etapele elaborării acestei strategii au fost crearea grupului de lucru local, prin care s-au asumat responsabilități de participare activă, cu perfecționarea continuă a grupului de lucru comunitar, stabilirea cadrului general al strategiei, analiza situației actuale, analiza socio-economică și documentare, filozofia și viziunea pentru viitor, identificarea resurselor comunității, identificarea problemelor și a cauzelor care le generează, identificarea direcțiilor și obiectivelor strategice de dezvoltare, stabilirea priorităților, inițierea planului de acțiune și trasarea direcțiilor de programare, implementarea și monitorizarea planului și evaluarea planului, feedback, îmbunătățirea continuă a strategiei. Unul dintre factorii cheie pentru promovarea unei creșteri economice competitive și pentru stimularea activității economice în zone mai puțin dezvoltate este reprezentat de asigurarea disponibilității unei forțe de muncă gata de lucru, care să răspundă nevoilor în creștere ale mediului de afaceri, valorificarea în mod optim a potențialului forței de muncă, crearea condițiilor pentru creșterea gradului de participare pe piața muncii
și accesul la locuri de muncă de calitate sunt prioritare pentru atingerea obiectivelor de competitivitate economică, sustenabilitate și centru socio-educațional, care să sprijine resursa umană în dezvoltarea personală, de la nivelul educațional la cel de susținere socială, medicală și promovarea reducerii decalajelor economice. Formarea de calitate a resurselor umane este o precondiție a creșterii competitivității pe piața muncii. O forță de muncă înalt calificată este esențială pentru o economie bazată pe cunoaștere, competitivă și durabilă. Printre elementele de politici publice privind educația și formarea, adoptate la nivel național și asumate la nivelul municipiului Reșița, amintim dezvoltarea și clarificarea rutelor de progres din învățământul liceal, profesional și tehnic și vocațional spre învățământul universitar prin stabilirea și implementarea unui cadru național al calificărilor. Sprijinirea extinderii programelor de studii universitare în vederea includerii unor persoane din categorii socioeconomice netradiționale pentru acest nivel, adulți, persoane din medii dezavantajate. Consolidarea sistemelor de transparență în vederea asigurării unor alegeri de carieră educaționale informate, dezvoltarea consilierii educaționale și reducerea abandonului, asigurarea susținerii financiare necesare directe acordate studenților proveniți din familii cu venituri reduse prin regândirea sistemelor de finanțare a învățământului globalizat, promovarea învățării la locul de muncă și susținerea activă a tranziției absolvenților de la parcursul educațional la activitatea profesională, întărirea ofertei pentru competențe transversale relevante. Conform prevederilor legii 215/2001, totuși, în virtutea articolului 36, alineatul 2, litera C din aceeași lege, are atribuții privind dezvoltarea economică, socială și de mediu a municipiului. În acest sens, Primăria Municipiului Reșița a întreprins o serie de acțiuni în vederea creării unui mediu favorabil dezvoltării economice a orașului și care să aibă ca efect crearea de noi locuri de muncă. Pentru stimularea localizării noilor investitori, administrația locală a organizat întâlniri la care au participat reprezentanți de firmelor interesate în localizarea afacerilor lor în Reșița și persoane în căutarea unui loc de muncă. În acest sens, municipalitatea a promovat campanii în presă pentru mediatizarea acestor întâlniri și a invitat și reprezentanți ai AJOFM. Întâlniri familiile din oraș pentru a găsi soluții comune la problemele pe care acestea le întâmpină în activitatea curentă și în special în găsirea de personal calificat.